Hei, salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod din seria de survival. Da, ne-am cam abătut de la seria asta, au apărut o felul de joculețe, au intervenit și Dariu și Mihai. Și ca să vă zic o mică povestioară, ieri am fost la un coleg și ne-am jucat basket și toate alea și mi-am făcut degetul praf. Și eu eventual voiam să filmez un episod de parkour, dar când am încercat mapa și am început să apăs pe taste, m-a luat dracului. Deci mi-a trecut așa un fior prin deget. Mi-a dat mingea efectiv în vârf și acum pe la mijlocul degetului, la primul segment de sus în jos așa, nu prea pot să mișc. Știți? Și trebuia să filmez ceva și zisei că un survival ar fi perfect, pentru că oricum doar țin W-ul apăsat și l-apăs încet, așa la survival trebuie să apăs mult tare, plus că mă mai enervez și dau tare și de-alea, știi, și pe chiar nu se poate. Ok, vreau să vă arăt că am terminat casa de făcut. Uitați, asta e casa, e genială. Este o capodoperă, adică poți să bagi orice în ea. Aici o să vină furnalul, aici chestul. Aici o să mai vină un pat pentru o soție. Aici o să băgăm pe vaca aici în colț. E genial, deja parcă vrea să intre. Gata, gata. Deja a intrat. Nu vă gândiți că nu se poate intra pe ușă din cauza patului. E doar o iluzie, o să se poată băgui și de-astea. Hai că ne culcăm. Nu-i prea pasă nimănui că ne culcăm. Așa. Suntem pe normal. Hai să și dormim. Hai să ne uităm la apă, ce frumos e. Oh my god. Mi-am zis că aveam o textură. Nu se randează ceancul. Mi-am zis că aveam o textură. Și nu știu ce nu o folosesc, dar nu o mai bag acum. Hai să ne băgăm în pătulețul nostru. Oh my god, ce casă frumoasă. Da, cred că vă dați seama și voi că fă o glumă. Eu dacă mă uitam la un YouTuber și făcea o casă de asta, mă dezabonam. Mai întâi dădeam dislike la toate videoclipurile care le avea. Și mă dezabonam. Ok, puteți vedea că avem un inventar destul de bunicel. O să punem chestul. Aici ne facem un fel de magazie. Bine, normal o să înlocuim. O să fie o magazie. Cu toate prostiile. Bine, prostii am emeralde. Smaralde. Bine, în engleză e emerald. Ok, presupun că ar trebui să punem, stați să luăm asta. Presupun că ar trebui să punem un furnal sau ceva de genul. Hai să facem furnalul. Filmăm undeva la 15 minute. Din păcate nu pot să mă uit cât e ora. O secundă, mă scuzați, probleme tehnice, nu luați în seamă. E și 32. Pe la și 47 terminăm așa. Mă uitai de pe telefon că eu filmez în full screen și dacă minimizez ecranul, oprim filmarea automat și nimeni nu vrea asta. Am pus aici, așa, acum vreau să punem la prăjit fierul. Oh my god. Punem la prăjit fierul. Facem și lemnul. Ok, eu aș fi vrut, dar mai trebuie să mai mergem să luăm niște lemn, dar în stare pură, ca să zic așa, dacă mă înțelegeți. Pentru că vreau să fac conturul casei, știți? Cu lemn normal. Ok, niște cărnieță. Stați să mai facem un ăsta ca să punem și mâncarea. Pentru că mâncarea crudă îți dă foarte puțin. Ok, presupun că... Aoleu, nu. Presupun că ar ajunge. Așa, și băgăm asta. Și noi ne bazăm pe chestia asta crudă de aici, locuța asta, care va fi sursa noastră de lapte. Dacă mă întrebați la ce ne trebuie lapte, nu știu. Să facem în stilul ăsta, adică cu ăsta, că până la urmă aici e casa, știți? O să facem ferme, avem ce face. Stați liniștiți. Oricum o să mai vină, o să mai băgăm pe Dariu și Mihai poate episoadele viitoare, dar vreau să știți că eu plec. Și o să luăm o pauză, dar stați liniștiți că nu oprim nimic. Dar videoclipurile vor cam înceta așa vreo
vreo 2 săptămâni. Uitați-vă și voi la alții. Până atunci. Ok. Și vreau să fac? Să iau off-camera lemn. Nu știu de ce, dar asta trebuie să fac. Dar îmi va piciorul acum. Până la urmă, deja filmez. E de ăsta. Eu nu vreau de ăsta, eu sunt foarte fițos. Nu iau orice lemn. Că avem văcuțe multe, poate o să le atragem la noi în fermă. Așa. Episodul ăsta facem casa, construim la casă, facem conturul și toate alea. Pentru că este nevoie de o casă. Mină, n-am prea văzut o mine pe aici, dar presupun că e ușor. Coborâm de pe muntele ăsta și imediat dăm de o mină ceva. Așa, centrăm eu o lopată. Hai că putem să facem de fier lopata. Pentru că am evoluat. Așa. Vreau să tai pe aici o parte. Până prin casă, așa. Unde va veni casa? Mă gândeam așa cum să o fac și cred că mi-a venit o idee. În primul rând trebuie să facem o platformă din cobblestone. Vreau să-i fac. Ca să fie ridicat așa frumos. Poate facem un beci în care ținem chesturile. Că nu vreau să fac chesturile separat de casă. Adică vreau să fim așa mai legați de toate. Înțelegeți? Așa, săpăm. Bă, presupun că e bine, adică, da. Avem și bucățile, piatră, mai trebuie să luăm și piatră acum. Da, aveți dreptate, trebuia să le fac off camera. Așa. Știți ce? Hai să luăm și mâncarea. Pentru că acum avem hrana de oaie sau de iepure. Nu știu ce. De oaie, bă. E friptă, e bună pentru noi. Ce că n-avem mine. Păi suntem boboc. Boboc. Ok, aici o să fie rezerva noastră de piatră. De aici ciordim noi piatra. Deci mă doare degetul. Dacă vă uitați pe tastatură, sub W e S-ul. Băi, și când vreau să mă dau în spate, să apăs pe W, pe S, pardon, când dau în spate degetul, simt așa, simt oasele în deget. Bine, n-am nimic, doar ligamentele acolo sau că am bolit. Dar, nicio problemă. Am mai avut de-astea, maxim 5 zile trec. Dar e nașpa cât le ai acum la început, că până la urmă ieri l-am făcut. Mamă, ieri cum era, adică mă uitam la degetul meu, era umflat așa și... Deci că era ca lui taică meu. Așa. Cred că vedeți că microfonul se aude teoretic mult mai bine pentru că nu suntem cu mai mulți pe Skype și nu țip ca un retardat. Pentru că mi-am văzut videoclipurile și țip ca ultimul retardat. Dar asta adică eu vreau să par natural, nu să am grijă la ce zic, cum zic, cu ce tonalitate vorbesc. Să par natural, adică cum aș juca eu cu oricine, când, oricând. Și vreau să par și în videoclipuri. Ok, cred că am luat destul. Îmi place că atunci când vorbesc se termină mai repede. De exemplu, mă jucam eu când eram mai mic, așa, pe aici o să facem un drumuleț, ceva frumos, așa, coborând. Când mă jucam, când eram mai mic, așa, mă plictiseam foarte repede, că n-aveam ce face, adică, bine, la început nu, la început era genial, că mă simțeam super jucat. Ok, hai să vedem. Să facem ceva de genul, ok, mesaje, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, așa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, deci chestia asta e egală. Ca să dăm iarba. Oricum, cred că am destul iarbă cât să ne începem o fermă, dar o începem mai târziu. Ok, 1, 2, 3, stai. 1, 2, 3, 4, 5. Așa. Rămân aici, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Așa. Și
Și cam așa aș vrea. Pare cam mică. Da, îmi pare cam mică. Ok, băieți, probleme. Trebuie să mărim. Hai să facem de un 15. Deci avem 10, 11, 12, 13, 14, 15. Da, pare bine acum. Ok, pe lățime nu, pe lățime nu o mai măresc, o mai măresc în cazul aici. Aici o să fie ceva gen bucătăria. Facem așa. Ok, aoleu. Sunt master builder, da, deci nu pot să apăs perfect pe taste pentru că mă jenează degetul și ezit, efectiv ezită, știți? Hai că știți voi. Ok. Acum începem să umplem, o să mai avem nevoie de piatră. Presupun că o să mai avem. Da, sigur o să mai avem. Facem așa, ca un fel de parchet al casei. Îmi trebuie multă piatră ca să fac așa niște scări, ca un fel de bază a casei. Dar până la urmă, ăsta e scopul episodului de azi, casa. După aceea, în episodul următor o terminăm, probabil mai fac eu off-camera aceea, adică strâng materialele și doar o asamblăm în episodul următor și ne apucăm de minerit și de-alea. Ne ducem la Diamond. Ok. Am văzut că sunt mai multe vizualizări pe episod de CSGO și mă bucur. Bine, pe viitor jucăm CSGO, dar seria e mai la Catering, așa mai. Ideea e că până la urmă e multă acțiune, că se întâmplă, e imposibil să nu tragi într-un meci. Mai mult să fugi, de exemplu. Mereu trebuie să faci ceva, știți? Și că nu e ca o serie de survival în care e totul chill, calm, așa cum e, cum vedeți. Plus că să sunt și cu Mihai și cu Darius. Așa. Azi e ultimul episod și după 2 săptămâni luăm o vacanță iar. Luăm vacanță de filmat. Am mai ezitat să filmez pentru că am fost plecat, eu cum să zic, eu stau în Craiova, dar în Craiova lângă eu un fel de... Stau lângă Craiova, dar la margine de tot, hai să luăm așa. Și pentru cei care știu la Selgros. Și, de exemplu, pe jos mi-ar lua 2 ore până la bunica mea care e în centru. Deci de aici până în centru Craiova e 2 ore. Și ideea e că dacă ajungi în Craiova, nu-ți mai vine să pleci, știi? Indiferent. Ok, se face noapte, mergem în magazia noastră acolo ca să dormim. Pentru că n-am chef să spawneze creeper și alea, pentru că am avut o problemă. Da, se spawnară dacă s-ar fi, dacă aveam niște ghinion, spawnă deja, hai să ne culcăm. Da, o să las casa aia acolo degeaba și noi o să dormim în asta, adică nu am avut nevoie de aia aici. O să fiu foarte atent la detaliile casei, că până la urmă trebuie să arate bine. Știți ce zic? Așa. Ok, acum putem începe să asamblăm. Tăiem colțurile. Ca să punem cum ar veni schelele. Înțelegeți voi? Așa. Punem 1, 2, 3, 4, 5. Nu mă mai regenerez. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. 6, să duce el. 2, 3, 4, 5. Ok, e un început. Dar presupun că se aude fundalul. Dar n-am ce face. Așa. Avem niște lemn de ăsta cu care aș putea să fac așa. Avem un perete foarte mare.
Nu, ce-i drept, nu la asta mă gândeam. Nu, am greșit, băieți. O să sparg o să sparg doar rândul de jos, unde punem lemn normal. Luăm lemn de ăsta din biomul în care suntem. Ca să iau iar lemn de ăsta normal, trebuie să cobor iar jos și ăla are un element de design. Așa. Înțelegeți voi? Și mai vreau să fac chestia asta și sus. Ca să se asorteze. Să punem și geamurile. Jos aici facem enchantment table-ul și bucătăria. Probabil și un loc spre o mină, ceva, adică să săpăm în jos. Bine, vă dați seama că nu o să sap asta într-un episod, o să fac singur. Deci... Așa. Hai să luăm că e prețios. Perfect. Facem așa. Trebuie să fie pe aici. Așa. Aici dăm un colț. Repetăm asta și sus. Perfect. Aici facem așa. Ok. Hai să luăm și a doua tranșă. Oricum o să mai nevoie de lemn, dar o să facem 2 etaje, știți? Mă încerc să mă grăbesc, ca să nu tragem de timp cu episoadele, știți? Dar oricum în ăsta facem doar pe la casă. Așa. Ok. Geamurile nu vă speriați, o să avem imediat și geamuri. Dar sper că ne ajunge. Nu. Oh my god. 2 bucăți de mai. Hai că avem un copac aici. Dă-i imediat. De acolo. Vreau să chelesc iarba asta de aici, că o să avem mult de lucru pe aici. Ok, hai că prinde formă casa. Am niște elemente de design la acoperiș, foarte șmechere. Ca, nu știu cum să zic, nu cred că un stil anume. Ok. Așa, vedeți pe jos, vreau să pun așa niște genul ăla de scară. În cobblestone. Ok. Perfect. Ok. Și mă gândesc ca acolo sus să mai pun ca să fac... Ok. Stai că știu. Ok, aveam mult dirt pentru că mă gândeam, eu chiar mă gândeam să fac o casă din dirt. Glumesc, nu sunt așa retardat. Ok, aici facem ca un fel de trecere de la primul etaj la al doilea. Ok, avem și un sapling. Cred că-s plantez copacii ăștia la loc, dar nu în locurile în care o să am eu ferme și de-astea. O să facem mai toate animalele aici, le facem frumos. Avem deja porci și vaci. Sunt ca și luați. O să mai avem nevoie de cobblestone. Ok. În serie de survival e cel mai bine să vorbești mult. Și nu știu, acum sunt așa mai chill, că nu ne grăbim. De fapt, bine, eu încerc să nu trag de timp în episoade, să mă lungesc, să fac ceva fără rost, știți? Că până la urmă ideea e să terminăm casa repede. Da. Mergem la adunat de piatră din nou. E bun locul ăsta aici pentru că nu... Aș putea face ceva ce-i drept aici. Aș putea merge în jos cu mina aici, să căutăm diamond și de-astea. Știți? Dar bine, e mai nașpa așa.
Că până la urmă mai vin, intru într-un cave și mă duc jos de tot și caut pe acolo. Dar sunt șanse destule să dai și așa de diamond dacă minezi. Cred că sunt mai multe șanse de așa. Ok, mi s-a dus ăsta. Facem un târnocop și punem piatra pe acoperiș. Bine, pe tavan. Fac 2 etaje, că oricum casa ca și suprafață e micuță, știți? Oh my god, iar dau în spate cu tastatura. Durere, câtă durere. Dar oricum, e normal. Te rog, spune, da, mai ajunge. Să mai rămân cu un singur bloc. Era o pierdere de timp uriașă. Ok. Acum mergem să luăm niște torțe. De aici, din magazie. Și trebuie să pun niște nisip la prăjit. Ok, să punem niște nisip la prăjit. Ne facem târnăcopul înapoi. Așa. Putem niște saplinguri. Hai să ne apucăm puțin de fermă, dacă tot așa până se face. Punem unde ăsta. Ok, unde aș vrea să o fac? O încep de aici, așa. Aducem apă mai târziu, altă dată. Nu ne grăbim. Așa, gata, am revenit. Puse aici puțin din sapling. Așa. Hai să vedem cât s-a făcut din nisip. Niște probleme tehnice, nu luați în seamă. Din nou. La mine e foarte greu să filmez fără să intre cineva peste tine. Ok, presupun că putem face asta. Și e mult mai o mănânc cu ochiul. Așa. Să stabilim niște locuri bune. Loc bun e aici. E pe mijloc. Ok, un loc mai e aici. Hai că am făcut simetric totul ca să nu ne complicăm. Așa. Am aici așa să facem. Ok. Aș vrea să copiez ca pe partea altă. Ok, merge așa. Perfect. Și așa. Ok, luăm și continuarea de sticlă, punem și ușa, mutăm și patul până se înserează. Bine, e seară deja, până se noptează. Ok. Așa. Hai să mergem, stai că vreau coulul. Coulul unde? Stai, mai avem aici, ok. Și asta. Mutăm restul mâine. Mâine în joc. Era logică, mâine în joc. Ok, venim aici, facem o... Punem o ușiță. De fapt, știi ce? Nu mai fac al doilea etaj la... Că mă gândesc că n-are rost. Ok, stați un pic. Așa. Ne culcăm. Și noi frumos așa. Gata. Punem asta aici. Aoleu, am un țânțar în cameră. Ciudat că e zi, e în plină zi când filmez. Ok, presupun că o să ne niște uși de-astea. Dar ca să intrăm în temă, le punem așa. Am mai dat ce uși. Bune și astea. Ok.
Așa. Punem așa lângă pătuț. Să fim ascunși. Ok. Hai să ne aducem astea aici. Punem și torțele. Nu facem prea multe. Pac, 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 pac. Și una, mai punem și aici deasupra patului. Și aici pe mijloc. Perfect. Bă, băieți, cam asta e casa până aici. E un început, o să-i fac un acoperiș. O să-i fac mansardă, nu o să facem al doilea etaj. Facem o mansardă așa ridicată. Haideți că știu. Da. Stai să vedem și cât am filmat. Ok, e destul. Bă, cam atât a fost pentru episodul ăsta. E de început casa. Probabil că pe parcursul serios o să ne mai mutăm. Până atunci am fost Sebi de Seb și ne vedem în episodul următor. Pa, pa!